Din nou aceeași poveste, trebuie făcut curat după alții. Gunoi, din păcate, și aici. Am adunat aici câțiva saci de gunoi. Ce ziceți, e timpul să mă întorc la mașină? Nu, 6 câini în total. Asta e un loc interesant. Aș putea să rămân aici pentru noapte. Un pic răcoare, dar suntem echipați. Avem de toate ca să... Și dacă e mai răcoare un pic. O să mai merg un pic oricum pe drumul ăsta să văd dacă nu sunt alte oportunități mai interesante. S-ar putea să fie locul ăsta câștigător. E un pic cu mizerie, o să fac un pic de curățenie pe aici, am niște saci de gunoi. Ne simțim și noi mai bine dacă stăm în curățenie, curățăm după alții. Un alt loc promițător pentru campare. Din nou aceeași poveste, trebuie făcut curat după alții. Gunoi, din păcate, și aici. E trist. Chiar mă gândeam să campez aici pe... Nici nu știu ce să fac. Mi se taie parcă pofta de la campare. Ce ziceți? E timpul să mă întorc la mașină? 1, 2, 3, 4, 5, nu, 6 câini în total. Da, aici n-ai treabă cu urșii. Scurtă acțiune de ecologizare a locului. Nu știu unii oameni cum suportă ca să vină la pădure și să lase după ei gunoaie peste tot, peturi. Uitați ce e aici. O să încerc să strâng câțiva saci
că eu nu suport să stau într-un loc ca și ăsta. Măcar în preajma mea să fie curat. Am adunat aici câțiva saci de gunoi, dar este peste măsura puterilor mele să adun. Aici trebuie niște saci de 100 de litri cel puțin. Și veniți mai mulți cu mașini ca să poți să duci. Că altfel, atâta că le-am adunat. Dar eu în mașină n-am loc unde să le duc. În stânga, la maxim 100 de metri, e o stână de oi cu câini. Eu am parcat aici. Mi se pare un loc bun de campat pentru noapte. E liniște. Ursul nu cred că o să treacă pe aici dacă sunt câini. Sunt probabil și oameni din moment ce este stână. Deci e relativ un loc sigur. Și priveliștea, cel puțin în partea asta unde privim acum, este frumoasă. O să mă ocup imediat de un loc de foc. Mașina este deja pe poziții pentru noapte, nu o mai plin de aici. Este dreaptă. Mai bine de atât nu se poate. Unde vedeți soarele la vârful dealului, acolo mi-a explicat moierul că este granița dintre județul Cluj și județul Alba. Deci eu acum mă aflu în județul Cluj și dincolo de dealul
care este iluminat de soare acum, de acolo începe județul Alba. Ar mânca și ei ceva, dar păi n-am ce să le dau. Că n-am adus foarte multă mâncare cu mine, numai cât am nevoie. E bună mâncarea, mă. Oțule, e bună mâncarea. Ce zici? Mai trebuie să dezinfectez după tine. Da, măcar mi-au spălat vasele. Da, numai să nu vă bateți. Nu vă bateți. Bine, prieteni, am făcut focul și acum urmează să mă apuc de cină, de mâncarea de seară. Am pus cartofii la fiert și așteptăm, stăm la căldura focului de tabără și ne relaxăm. E plăcut afară, sunt 18 grade. Bine, prieteni, am pregătit patul pentru dormit și hai să ne uităm un pic cum arată patul. În principiu același lucru ca și până acum.
partea stângă și partea dreaptă mai pun unele lucruri care nu încap în altă parte. Acum, de exemplu, măsuța am pus-o și alte mărunțișuri. Toate lucrurile sunt pe pozițiile lor. Din exterior nu se poate vedea înăuntru nimic. Peste tot am pus folie de aluminiu. De obicei pun tetierele sub placa somierei ca să mai susțină din greutate. În față, placa de la somieră este susținută de cotieră. Nu e cea mai optimă soluție, dar funcționează deocamdată. Câteodată mai pun chingi pentru... Aici am găuri la saltea și pun niște chingi care le agăț de mânere sau de tetiere în față și atunci le mai susțin. De asemenea aici, nu știu dacă se vede, am niște picioare de susținere pentru prima placă care stă în aer, cea mai vulnerabilă dintre toate, pentru că acolo nu ar fi nimic altceva ce să susțină greutatea. Un pic am lăsat aer ca să intre. Sunt 16 grade afară, deci nu-i rece deloc. Am intrat în pădure un pic ca să mai adun niște lemne.
Bună dimineața, dragi prieteni, de data asta din exteriorul mașinii. Stația se arată așa, cum se vede. Pe laptop se descarcă niște videouri filmate ieri. Mai eliberăm niște spațiu pe carduri. Aici se încarcă cu bateria solară. Se încarcă bateria de la frontală. Iar aici se pregătește un mic dejun. Deja apa clocotește. 4 ouă. Este liniște, aer curat, cald. Cam atât pentru astăzi, dragi prieteni și urmăritori ai canalului. Eu am împachetat deja mașina și este gata de drum. Eu mă îndrept înspre alte locații acum. O să fie un alt vlog despre asta. Sper că v-a plăcut acest video și dacă v-a plăcut, vă încurajez să vă abonați pe canalul meu și să ne vedem într-un alt video. O zi faină să aveți! Pa, pa!